Am să continui cu prezentarea și am să vă arăt din nou cum se poate încărca o lucrare în campusul virtual. Da? Acest lucru se poate realiza prin activarea modului de editare și am să merg în zona de lucru, adaugă activitate sau resursă și de la aceste activități, după cum vedeți, se poate adăuga ceea ce se numește lucrare. Aceasta este modalitatea prin care studenții pot să vă transmit absolut orice sub formă de document sau de text înscris. Și este o transmitere confidențială. Deci voi scrie aici că este lucrare 2 sau temă 2 sau ceva de genul ăsta. Pot să-i adaug și o descriere care este obligatorie, în care să le scrieți ce trebuie să reprezinte această lucrare. Am să vă arăt câteva descrieri și să le adăugați fișiere. Dar ceea ce este foarte important este să le arătați disponibilitatea când sunt accesibile aceste lucrări, fiindcă această disponibilitate, aceste date pe care dumneavoastră le introduceți aici și le selectați aici, sunt salvate și în calendarul cursului respectiv. Trebuie să spuneți de când acceptați lucrarea și care este termenul de predare. Vă recomandăm să nu selectați partea de cut-off date. Asta înseamnă că după acea dată studenții nu mai pot să predea absolut nimic, dar ales dacă este o lucrare pe care ei pot să o recupereze mai târziu. Și probabil că în această perioadă este indicat să le permite să și recupereze mai târziu anumite lucrări, scăzându-le din notă dacă ea este predată cu întârziere de o săptămână, două săptămâni sau etc. Da? Tipurile de răspuns sunt foarte importante pe care le selectați dumneavoastră. Este trimitere de fișiere sau text online. Puteți să le activați pe amândouă. Asta înseamnă că studenții vor putea să încarce fișiere, dar și să răspundă printr-un text scris în timp real în campusul virtual. A fost o modalitate pe care s-au și dat unele dintre examene în campusul virtual weekendul trecut pentru prezentarea a treia. Voi face doar de trimitere de fișiere în acest moment. Acest lucru înseamnă că numărul maxim de fișiere pe care studenții pot să-l încarce pe cap de student. Am fost întrebată că toți studenții astea fișierele, pentru toți studenții nu. Este o încărcare individuală pentru fiecare student. Noi nu vă recomandăm să rămâneți pe 20, este numărul maxim, ci să faceți un multiplu de 2 de câte fișiere trebuie să predea. De exemplu, dacă trebuie să predea un fișier, le puneți 2 opțiuni sau 3 opțiuni. De ce? Pentru că se poate întrerupe transmiterea de fișiere când ea este încărcată și în momentul acela nu se mai poate submite încă o dată. Deci el și-a pierdut dreptul, vă va trimite mail și va trebui să încărcați dumneavoastră separat acest lucru. Deci întotdeauna permiteți-le un număr mai mare de fișiere decât cele pe care le-ați selectat. Din nou, trebuie să le selectați ce dimensiune maximă să aibă fiecare fișier. Dacă e un fișier de tip text simplu sau cu o simplă diagramă, nu selectați activitatea maximă de 10 MB. Mergeți pe 2 MB, pe 1 MB. De ce? Campusul virtual pentru fiecare dintre aceste sarcini, dintre lucrările acestea pe care dumneavoastră le realizați, el mărește cu numărul de studenți, înmulțește cu numărul maxim de fișiere, cu numărul maxim de aplicare și cu numărul de studenți existent în acel curs și acel spațiu și îl creează virtual pe campusul virtual, pe serverele noastre. Și deja este, nu vom mai putea să le gestionăm în curând. Da? Deci vă rugăm foarte mult să faceți cu grijă acest lucru și să gândiți ce anume vreți să faceți. Tipurile de feedback pe care să le puteți da studenților în modul individual, așa cum v-am arătat și am să merg să vă mai arăt din nou o activitate existentă de acest gen. Comentarii de feedback, să adnotați PDF, adică să scrieți direct în campusul virtual în PDF, dacă e un PDF transmis acel lucru, să fie fișiere de feedback, dumneavoastră să corectați jos, adică să descărcați fișierul pe care ei l-au trimis, să-l corectați și să-l puteți încărca fiecărui student individual, atunci selectați fișiere de feedback sau o foaie de lucru pentru notare online sau comentariu. Acesta lăsați-l simplu pentru că acesta este un comentariu pe care puteți să-l adăugați pentru fiecare activitate a fiecărui student și să-i prezentă, studentul să o vadă doar el individual. Am să vă arăt și celelalte. Lăsați-le în principiu
cum ar veni, așa cum sunt ele modificate, nu voi insista asupra lor, voi insista asupra părții de notare, fiindcă fiecare activitate realizată de către studenți trebuie să poată să fie notată. Ea este simplu integrată în acest moment, are notare sub formă de punct până la 10 puncte, dacă dați mai puțin, dacă nota maximă nu e 10 pe un anumit subiect, modificați-l aici și lăsați restul categoriilor nemodificate în acest moment până când vă vom prezenta partea de modul de notare. Salvează și afișează și în acest moment voi putea să văd această lucrare și să văd toți participanții când au termenul și absolut tot. Dacă voi face click pe vezi toate răspunsurile, voi vedea cine ce a submis. Am să vă arăt cum arată o asemenea submitere de lucrare pentru un alt curs. Da? Opa, că am găsit un lucrare nu am. Și în acest moment așa veți vedea. Deci puteți să vedeți cei care au submis ceva. Da? Deci acum, fiindcă ecranul meu este foarte mare făcut, nu se mai vede corect. Aici sunt documentele care făcând click pe ele, ele se descarcă sau puteți să descărcați absolut toate documentele jos la capăt. Veți avea partea aceasta de opțiuni, ce să faceți cu ele, da? Să descărcați lucrările selectate. Vedeți? Sau să blocați submiterea. Nu mai poate nimeni să trimită nimeni. Da? Să descărcați lucrările selectate, le descarcă pe absolut toate cu numele care există în campusul virtual și cum ele au fost predate. Aici puteți să le, dacă faceți click pe aceasta, să le dați notă fiecăruia dintre ei și puteți să faceți comentarii fiecăruia dintre studenți dacă această activitate este setată și să-i trimiteți un comentariu fiecărui student cu ceea ce este după ce ați salvat comentariul. Da? Și este, după cum vedeți, pentru fiecare student activat acest lucru și puteți să vedeți imediat care dintre ei, când a predat, dacă a predat cu întârziere sau nu a predat cu întârziere o anumită activitate, care poate să fie absolut orice pe care dumneavoastră să-l doriți să-l faceți. Cum se face notarea acestor lucrări depuse? Dumneavoastră faceți notarea. Scrieți acolo notă. Faceți click pe notă și scrieți nota. 1, 4, 5, 10, cum doriți dumneavoastră, se salvează în catalogul de note automat și studentul vede imediat ce notă a primit. Nu mai este necesar să o trimiteți prin e-mail sau prin forum sau prin alte modalități de a transmite acest lucru.